N-am văzut cum mi s-a oprit filmarea. Opa, haide să continuăm și noi cu alea, cu găinile. Le-am adus acasă. S-au luat de 3 ori. 3 găini. Am luat 3 ori, mi s-a ieșit o găină. Hai să vedem câte ori s-a luat. Nu te las acum. Multe. Bine, mai sunt 2 găini acolo, dar nu mai am sigur. Am dat 2 la mine. Așa că nu știu, nu avem. O secundă. Da, parcheadul. Cam atât a fost pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like, să vă abonați, să fie notificat. Și noi ne auzim data viitoare. Bun, pa, pa!